muște, mă. Write a phone number. Write a phone number. Zero 2 1 1 3 5 2 8 8 8 8 3 5 2 3 de la 30. Yes. Eu vreau să spun la cazul stopesc cu prostii din aia și spun peste o oră, mai faceți ceva la... Tell me. Wow. Dar mișcă și mâncați. Yes. Yes. Da. Yes, da. 0 2 1 3 5 2 8 8 8 8. Da, mă. You're welcome. Bye bye. Ah, lățel. Îți par telefonul în cap. Te-am ghicit, frate. Mă, păi mă ia pe mine.